vine făcătoarea Sfântului locașului acestuia. Doamne, miluiește-ne, Doamne, miluiește-ne, Doamne, miluiește-ne. Ca niște râvne vrenici, cu frică și cu cutremur, mulțumim inostivitate, Mântuitorule, Stăpânul nostru, Doamne, pentru binefacerile tale pe care cu îndărșugare le-a vărsat asupra rodilor tăi. Protopopul Ioan, cu familia preotul Constantin, cu familia preotul Moise, cu familia preotul Tiberiu, cu familia... Și pentru rodii tăi, Elena, Eric, Dania, Ela, Cosmina, Bogdan, Sebastian, Claudia, Iosif, Ionel, Larisa, Claudia, Gheorghe, Livia, Alexandra, Georgiana, Raul, Violeta, Stefan, Cimian, cu Anica, Elisabeta, Petre, Georgeta, Gheorghe, Adrian, Diana, Constantin, Elena, Mircea, Dinu, Sanfira, Sofia, Traian, Vasile, Cristina, Anton, Costel, Florin, Ștefan, Ștefan, Ioan, Viorel, Gheorghe, Florin, Maria, Maria, Mirabela, Maria, Ioan, Otilia, Iulian, Victor, Livia, Manuel, Ioan, Cosmina, Simona, Andreea, Bogdan, Costel, Vasilica, Octavian, Mihaela, Daniel, Ioana, Adina, Elena, David și Daniel. Și cădem înaintea ta și ca unui Dumnezeu să aducem postologie și cu milință strigăm. Izbăvește din toate nevoile pe robii tăi și ca un milostiv totdeauna plinește-le dorințele lor și ale noastre, ale tuturor. Cu din adinsul ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru cei ce aduc daruri și va bine Sfântă pentru tot cinstită biserica aceasta, pentru cei ce se ostenesc și cântă, pentru poporul ce este înainte, așteptând de la tine mare și bogată milă. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! De milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu este mare înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea, din vecii vecilor. Amin. Împredicește-ne, Doamne, în seara aceasta, fără de păcat să ne păzim noi. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul părinților noștri și lăudat și preamărit este numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Binecuvântat ești, Doamne, învață-ne îndreptările Tale. Binecuvântat ești, Stăpâne, înțelepțește-ne cu îndreptările Tale. Binecuvântat ești, Sfinte, luminează-ne cu îndreptările Tale. Doamne, mila Ta este în viață. Lucrurile mâinilor Tale nu le trece cu vederea. Ție se cuvine laudă, ție se cuvine cântare, ție mărire se cuvine. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să primim rugăciunile noastre cele de seară, Domnului. Doamne, miluiește! Miluiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! La toate desăvârșit, sfântă, în pace și fără de păcat, la Domnul să cere. Doamne! Cântă de pace, credincios, îndreptător, păzitor, sufletelor, trupurilor noastre, la Domnul să cere. La Domnul să cere. Sfârșit creștinezi vieții noastre, fără durere ne-am fruntat în pace, răspuns bun la
plicășătoare, judecata lui Hristos la Domnul, să cere. Descoperirea neamurilor și mărirea poporului tău, Israel. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi.
mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Gata este împărăția, puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dintr-o înălțime ne-ai coborât îndurate, într-o pare mai luare trei zile, ca să ne strămoșești pe noi din patim, ceea ce ești mie. Credința drept măritorilor creștini și Sfânta Biserica Ta o păzește veacul veacului. Amin. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Și ce ești mai cinste